Oricum, noi suntem Mina și în acest videoclip o să vă arăt o zi din viața mea în carantină. Cine nu știa, acum mă aflu în Turcia. Aici sunt 20.000 de oameni bolnavi de coronavirus și nu putem să ieșim afară deloc. Și cam asta e situația aici în Turcia. Acum o să-mi pun telefonul la încărcat. Și o să mă duc să mă spăl. Deci, după cum ați observat, m-am spălat, mi s-a încărcat și telefonul și acum hai să rezolvăm cu părul. Deci, eu m-am îmbrăcat într-un hanorac de ăsta alb, cu un scris super drăguț și niște pantaloni gri. Ok, deci am luat telefonul mamei ca să pun la mama. Ca să pun lanterna spre mine, ca să mă vedeți mai bine. Așa. Hai să mă împart părul în două părți. Și să mă piept. Scrieți-mi în comentarii ce faceți voi în carantină. Dacă faceți teme sau ce vă place să faceți. Netflix. Acum tata a făcut o pizza și acum o să o băgăm la cuptor. That's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger. Deci acum aici am dezinfectant. Nu, ăsta e dezinfectant. Și ăsta e alcool sanitar sau spirit. Acum o să mă dau cu spirit. Scrieți-mi în comentarii cu ce, cum vă protejați de coronavirus. Și mai am și câteva dezinfectante și jos. Acum o să mă duc după ghiozdanul meu. De acolo o să-mi iau caiete și o să fac un pic teme, pentru că astăzi nu m-am apucat. Acum mi-am adus ghiozdanul, o să-mi fac tema la algebră și la geometrie. Iar după o să ne ducem jos să mâncăm căpșuni. Cu temele am terminat și acum o să mă duc jos să mănânc. Deci am pus-o în pahar și am adăugat zahăr. Este ora 11.30, acum o să editez vlogul acesta. O să mă uit pe Netflix și o să mă culc. Sper că v-a plăcut acest vlog. Bine, era plictisitor pentru că stăteam acasă și... În fine... Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe pe canalul meu de YouTube și share videoclipul ăsta la prietenii voștri. Vă pup, vă doresc noapte bună!